că a stat până dimineața, până la 6. Până la 6 dimineața a stat. Da? Hai să stăm până la 6 seara aici. O să avem răbdare. Da, hai, petrecem câteva minute. A trecut sărbătoarea nașterii lui Iisus, așa cânt eu primul. Și pe urmă al doilea, dacă doriți să mai cântați cu mine, să cântăm. Când meriteți să cântăm pe zi. Ea e în mi bemol major. Și pornește cu tonul de jos, pentru că în continuare se urcă în sus. Și odată am cântat-o, început-o cu tonul sus, și când era la urcare în sus, nu mai puteam scoate. Report să te rog. Iar a trecut sărbătoarea nașterii a lui Iisus. A venit Mântuitorul pentru toți cei păcătoși. În noaptea păcatului greu, somnul morții a dormit. Venind Fiul lui Dumnezeu, mântuirea s-a iubit. Venind Fiul lui Dumnezeu, mântuirea s-a iubit. Versul 2. În liniștea Sfintei Noapte, de noi Domnul s-a îndurat și pentru eternitate El pe noi ne-a însemnat. Cel ce le-a creat pe toate, acest dar ne l-a cinstit. O, dar eu ce să-ți dau, Doamne? Inima ți-o dau promit. Hai să cântăm cu toți. În liniștea Sfintei Noapte, de noi Domnul s-a îndurat și pentru eternitate El de noi ne-a însemnat. Cel ce le-a creat pe toate, acest dar ne l-a cinstit. O, dar eu ce să-ți dau, Doamne? Inima ți-o dau promit. O, dar eu ce să-ți dau, Doamne? Inima îți dau promit. Dacă mai este vreun suflet cu povară apăsat, dacă vreo inimă simte durere pentru păcat, să primească mângâiere și putere ia din nou. Altul Salvator e aproape, numai El și numai El stâmpără al tău dor. Dacă mai este vreun suflet de povară apăsat, dacă vreo inimă simte durere pentru păcat, să primească mângâiere și putere iar din nou. Al tău Salvator e aproape, El stâmpără al tău dor. Al tău Salvator e aproape, El stâmpără al tău dor. Amin. Pacea Domnului Iisus, vreau și eu să vă doresc un an nou cu har și pace și cu binecuvântări de la Domnul și Domnul milei să ne aibă în pază. Amin.